Поэтому я предлагаю все-таки не отказываться от сегодняшней съемки. Потому что выбирать нам, кто открытый, кто не открытый, это уже слишком. Значит, одним можно снимать, другим мы запрещаем. Это уже слишком. Раз открытый, тогда все открыты. Alte propuneri? Da, domnul Natan. Vă rog. Eu am o propunere în privință la site. Pe site să nu fie publicate numai doar înscrierile video, să fie publicate procesele verbale care se fac în ședință și toate materialele și noutățile care le petrece primăria. Noi asta șansă ca să înțeleagă toată populația. Mai sunt câteva propuneri? Dacă nu, pun la vot acest proiect de decizie cu adăugările care au fost propuse. Cine este pentru, rog să votați. Ce scuze, care proiect de decizie? Ați spus două fraze. Online și astăzi să fie exclus din sală. Dar dumneavoastră vorbim numai despre online, da? Noi acum, dacă primim această decizie, doamnă Libor, domnul operator își strânge aparatura și este liber pentru ziua de astăzi. Asta este o subînțelegere, adică consecință. Votăm cine este pentru, stimați consilieri, rog să votați. Cine este împotrivă? Cine s-a abținut? S-a abținut. Vă mulțumim. Domnul polițist, dumneavoastră ați auzit proiect de decizie, vă rog frumos, vă apropiați de operator să-i comunicați. Dacă nu vă supărați.